Dimineața, dragilor, aș vrea să dau și eu startul unui daily vlog pentru că n-am mai făcut de mult și nici nu știu despre ce să vă vorbesc în acest daily vlog, că practic nu fac ceva foarte interesant când lucrez de acasă, doar lucrez de acasă, muncesc și cam despre asta este vorba, dar vreau totuși să vorbesc cu voi în timp ce lucrez și așa mai departe și să nu fie un clip care pe voi să vă țină în fața televizorului. Adică vreau să stați cu mine, dar să vă faceți și voi treaba în timp ce mă ascultați, de ce nu? Că eu așa procedez, cel puțin urmăresc foarte multe fete, în timp ce lucrez dau drumul la televizor, pe YouTube și curg clipurile cu fetele mele preferate de pe YouTube. Sper că m-auziți cât de cât. Lumina nu o să fie cea mai bună pentru că este norat afară și am doar becul pornit. N-am mai aprins și lampa aceea mare pe care o folosesc când filmez clipuri statice. Și mă vedeți într-un tricou de casă, da, pentru că prin casă așa stau în tricouri din acestea mai lălâi, cu mânecă scurtă și stăm și noi mai lejer și bineînțeles nemachiată. M-am spălat pe față, pe dinți și acum vreau să-mi fac rutina de dimineață și o să fac cu produsele Mara Blue, care îmi plac foarte mult. După cum v-am spus, produsele Mara Blue sunt produse în România și sunt niște produse cu ingrediente de înaltă calitate. Avem caviarul, avem peptidele și acidul hialuronic, care pe mine mă ajută foarte mult toate aceste ingrediente cu hidratarea tenului și cu catifelarea acestuia. Și o să luăm puțin ser, aplic în palme sau pe degete, cam așa folosesc eu serul, așa. Îl fac puțin între degete și apoi mi-l aplic pe ten. Îmi place foarte mult acest ser, se absoarbe imediat în piele și imediat pielea îmi rămâne foarte, foarte catifelată. Am grijă să aplic și pe gât, acum am și microfonul ăsta, nu o să mă duc foarte jos că microfonul, dar de obicei mă duc mai jos, nu vreau să murdăresc puful de la microfon. Bun, a intrat deja, uitați, în ten și o să mai aplic puțin pentru că simt nevoia să mai aplic. Așa, mai pun puțin și o să mai aplic puțin aici, în zona ochilor. E să știți că îl aplic și în zona ochilor și mă simt foarte bine cu el. Îmi hidratează foarte bine și îl aplic și pe buze. Pentru că am buzele foarte crăpate și decât să stau să mă dau cu balsam de buze și mai ales că de multe ori nu este la fel de eficient ca un ser pentru ten și ca o cremă pentru ten. Am descoperit trucul acesta de la prietena mea, Eugenia. Ea mi-a spus, ia încearcă tu așa. I-am spus, mă rog, că am buzele foarte crăpate, că folosesc tot felul de balsamuri de buze și niciunul nu mă ajută cu adevărat. Și ea mi-a spus, uite, eu când am fost, nu mai știu în ce țară, a zis ea că a cumpărat o cremă specială pentru buze și i-a plăcut foarte mult și după aia ea s-a gândit, bă, dar dacă asta e cremă special pentru buze, crema de față are ceva oare dacă o aplic? Și a început să experimenteze cu cremă de față și a observat că hidratează foarte bine buzele, aplica o cantitate mare de cremă, o lăsa, intra în piele, buzele erau foarte catifelate, mi-a povestit, și apoi dacă exista exces venea cu un șervețel și ștergea. Și aplica chiar și mai multe straturi când avea buzele deshidratate, adică aplica un strat, stătea 5 minute, intra în piele, aplica iar un strat și tot așa până simțea că buzele sunt foarte hidratate. Așa că fac și eu trucul acesta și mi-aplic serul și crema de față și pe buze și da, am observat o îmbunătățire foarte mare la nivelul pielii, buzelor. Nu mai sunt la fel de crăpate, arată mult mai bine, rujul se așează mai bine și vă dau mai departe acest sfat și vouă să încercați. Și apoi o să pun pe ten și crema de zi, aceasta de la Mara Blue cu SPF 30. Are un sistem de dozaj foarte plăcut, mie îmi place că iese așa. Și o luăm pe toată de aici, că nu vrem să rămână nicio picătură, nu irosim nimic.
Mai ales că este o cremă de o calitate foarte bună, deci vreau să spun că îmi place extrem, extrem de mult această cremă. Și serul îmi place foarte mult, deși serul este foarte, foarte bun față de ce seruri am mai folosit eu, dar crema asta mi se pare mai bună, mi se pare genială. Nu știu de ce îmi place atât de mult, adică știu de ce. Intră foarte bine în piele, îmi hidratează extrem de bine pielea, vedeți că o dau și în zona ochilor. Și nu mă ustură ochii de la ea. Îmi hidratează, cum spuneam, foarte bine pielea, mi-o catifelează, băi, și apoi fondul de ten se aplică atât de bine pe ten și arată atât de bine, plus că are și SPF 30 și mă ajută să înlocuiesc SPF-ul pe care îl foloseam, nu mai trebuie să mai cumpăr un alt produs. Pentru mine este suficient SPF 30, mai ales că eu stau mai mult în casă în timpul zilei, în timpul săptămânii, că, na, job, chestii, și nu ies așa mult pe afară și SPF 30 când ies este suficient. Într-adevăr, dacă aș merge la plajă, atunci aș folosi SPF 50, dar în rest de zi cu zi, pentru mine SPF 30 este suficient și îmi place foarte mult produsul. Este extraordinar, deci tenul meu se simte atât de bine, atât de bine de când folosesc aceste produse, vi le super recomand, super, super recomand. Și v-am mai spus, la serul cu vitamina C, favoritul meu acum este cel de la La Roche-Posay, la fel vi-l super recomand și pe acela. Bun, și cam asta a fost rutina tenului meu de dimineață, vedeți, n-aplic multe produse, mi-am curățat tenul, câteodată mi-aplic loțiune tonică, câteodată nu, pentru că uit, vă spun cu toată sinceritatea, dar în general seara mi-aplic loțiune tonică, atunci, nu știu, seara mai mult chef să-mi fac rutina. Nu mă întrebați ce logică am eu, că n-am niciuna. Și dimineața câteodată, pentru că vreau să mă simt așa bine, chiar dacă nu ies din casă, pentru că lucrez de acasă în unele zile, îmi aplic și câte un parfum, pur și simplu, dintr-o mostră sau... Nu știu, mai am eu alte parfumuri pe aici și uite, azi aș vrea, am chef să-mi aplic acest parfum Elenia de la Dubai Collection, un parfum care mie îmi place foarte mult și care persistă foarte bine și are și o proiecție mare. Și mi-aplic și un puf de parfum Petrico. V-am mai spus eu, nu folosesc pe piele, alergii, alte probleme pe care le am. Și mare atenție oricum cu folosirea parfumului, să nu vă dați foarte, foarte mult, pentru că am întâlnit foarte multe persoane care fac alergii și doar dacă simt mirosul de parfum și n-am vrea să incomodăm pe ceilalți din jurul nostru. O să fac, cred, un clip separat cu asta, cu parfumurile, cât ar trebui să folosim și cât folosim de fapt. Dar vreau să vorbesc separat, cred, despre acest subiect într-un clip viitor, pentru că am întâlnit săptămâna asta două persoane alergice la parfum, la miros, efectiv mirosind, și chiar au fost niște chestii legate de alte persoane care se dăduseră cu alb, cu foarte mult parfum și, mă rog, o să vedeți voi pe parcurs ce o să vă povestesc, că n-ați înțeles nimic. Și hai că dacă tot mă aflu aici, să vă povestesc chestia cu parfumul, de ce zic să vă dați cu puțin parfum, ne ștergem și ochelarii. Am fost la medicina muncii, pentru că, mă rog, a fost nevoie să merg, și când am mers eu la doamna doctor, era înaintea mea o altă persoană, o altă, o tipă. Și când am intrat în cabinet, mă rog, a trebuit să aștept pentru că o consulta pe ea și da, a trebuit să aștept. Și când am intrat eu în cabinet, mirosea atât de puternic ca parfum, încât am crezut, vă spun cu toată sinceritatea, că a fost o tipă care avea parfumuri la ea și i-a arătat doamnei doctor respectivul parfum și s-a dat acolo în cabinet cu el. Așa am trăit eu cu impresia, atât de puternic mirosea parfum, ca să vă faceți voi o idee. Și după ce a venit, așa, și am intrat în cabinet și v-am spus, mirosea foarte puternic. Doamna doctor era cu o mască și zice, hai că îmi las masca jos, dar nu vă deranjează dacă deschid un pic ușa și geamul să aerisească parfum.
Și, mă rog, simte ea iar mirosul de parfum și zice, a, nu, îmi pun înapoi masca, pentru că dacă miros foarte mult parfum, zice, eu la parfum fac o alergie foarte urâtă și pot ajunge în șoc anafilactic și pot ajunge la urgențe. Și eu eram serios, doar pentru că îl mirosiți, adică și zice, da, deci eu, zice, trebuie să folosesc mască când cineva mi se dă cu foarte mult parfum, nu folosesc parfum în nicio circunstanță și așa mai departe. Și stăteam și mă gândeam că sunt foarte mulți oameni cu probleme de genul, cu siguranță sunt, chiar dacă eu nu am auzit până în ziua respectivă de această problemă. Și stăteam și mă gândeam cât de greu le este când merg, nu știu, un transport în comun și mai sunt persoane care se dau cu o cantitate foarte mare de parfum. Și da, avea dreptate doamna doctor, adică nu mirosea doar un pic a parfum. Eu când am intrat, v-am spus, în încăperea respectivă, în cabinetul dânsei, mirosea parfum de parcă cineva efectiv dăduse acolo o sticlă de parfum. Mirosea foarte, foarte puternic, adică nu doar mirosea pe persoana respectivă, mirosea în toată încăperea. Și cred că ar trebui să ținem cont de lucrurile astea și să învățăm să ne dăm cât trebuie cu parfum. Când mai aud lucrul ăsta, câtă proiecție are parfumul, vai, dar trebuie să proiecteze mult, să... Nu, nu trebuie să proiecteze mult, parfumul trebuie să fie al tău, personal, să fie undeva la nivelul tău. Când mă apropii de tine, când intru în, nu știu, mă apropii mai mult de tine, adică suntem mai intimi, să spun așa, în dialog, atunci să simt parfumul. Nu trebuie să las dâră, nu trebuie să miroasă din lift și așa mai departe. Pe mine personal nu mă deranjează, pentru că eu nu am nicio problemă, doar dacă aplic pe piele, v-am mai spus eu, și conțin o anumită substanță, dar conform reglementărilor din Uniunea Europeană, acea substanță s-a scos din parfumuri, s-a interzis. Și, dar chiar și așa eu le folosesc pe piele să fiu eu mai sigur, să n-am la alte substanțe. Dar, uite, sunt persoane care suferă de anumite boli, cred că și persoanele care suferă de astm pot avea problema asta, dacă tu te-ai dat cu o tonă de parfum, ei o pot resimți într-un mod nu tocmai plăcut și multe, multe alte persoane care au tot felul de boli respiratorii. Și cred că nu e ok să îi incomodăm. Trebuie să ne gândim până la urmă și la alții, nu doar la noi. Da, și asta a fost un lucru pe care, noroc că eu, într-adevăr, nu mă dădusem cu un parfum puternic. În general, când știu că merg la medic sau, nu știu, merg cu transportul în comun, nu mă dau parfumuri foarte puternice, pentru că chiar dacă n-aplic mult, poate să fie unele parfumuri sunt extrem de puternice și miros extrem de tare. Da, uite că sunt și astfel de situații și trebuie să ținem cont. Chiar am spus doamnei doctor, dar zic, de ce nu le specificați când își fac programare la medicina muncii, de ce nu le spune să nu își aplice parfum pentru că aveți această problemă? Ce mie oarecum, că ce am întâlnit o felul de situații, mă rog, și mi-a povestit ea alte situații din cabinet cu persoane mai... mai rău voitoare sau cum să zic așa, care i-au făcut anumite reclamații, în fine, alte lucruri cu persoane din astea mai răutăcioase, să spun așa, și am înțeles-o perfect, era o doamnă doctor foarte drăguță, tinerică, nu știu, 30 ceva de ani, 40 de ani, dar foarte, foarte drăguță, adică n-aș fi avut ce să, eu una ce să-i reproșez ca pacient. Și de asta spun, sunt tot felul de oameni, dar cred că trebuie să fim atenți un pic când aplicăm parfum. Apropo de parfum, deci mi s-a întâmplat lucrul ăsta și chiar n-o să uit. Și culmea e că înainte cu o săptămână am fost la teatru, la Micul Prinț, la piesa de teatru Micul Prinț, și în fața noastră era un tip care mirosea foarte puternic ca parfum. Bă, da, mirosea puternic. Ziceai că la fel își dăuse toată sticla de parfum. Pe mine nu m-a deranjat neapărat, adică am simțit mirosul, l-am simțit în toată splendoarea lui și pe toată perioada cât am stat acolo, dar nu am avut nicio problemă. E când am ieșit, soțul meu zice, băi, nu mai pot, mă doare capul de cât parfum avea tipul ăla din față. Și să știți că nu era un parfum ieftin, adică nu mirosea
ieftin să vă gândiți, se dăduse cu vreun parfum de ăsta super ieftin, super nașpa. Nu, chiar mirosea, era un parfum scump, se simțea un miros plăcut, băi, dar foarte, foarte puternic. Și pe soțul meu l-a luat durerea de cap, care nu are probleme de niciun tip de genul respiratorii sau alte lucruri de genul. De asta vă spun, dați-vă cu moderație și gândiți-vă și la cei din jur când vă dați, pentru că s-ar putea să nu fie ok. Plus că, mă rog, nu trebuie să te dai cu o tonă de parfum, v-am mai spus eu, parfumul trebuie să fie la nivelul pielii și așa mai departe. Nu mai insist pe subiect, cred că ați înțeles ce am vrut să vă spun. Și acum apuc de treabă. Astăzi vreau la un moment dat să și filmez când citesc, pentru că vreau să și citesc un pic. În fine, vreau să combin în acest vlog mai multe lucruri și activități pe care le fac eu într-o săptămână, că nu fac în fiecare zi lucrurile pe care o să le vedeți în acest clip. Bun, hai că vorbim mai încolo. Pupici cu slipici! Bun, am citit câteva pagini din Fantoma de la operă, mai am puțin și o termin, puțin, mă rog, mai aș avea vreo 100 și un pic de pagini, pentru că are 300 și ceva de pagini această carte, cu toate că pare foarte subțirică, dar paginile sunt foarte subțiri. Este o ediție cumpărată dintr-un anticariat și din câte am văzut, cartea aceasta, în formatul acesta, a apărut în 1994 și este povestea clasică Fantoma de la operă, un roman gotic. Gotic, ca să spun așa, este un stil de a scrie dintre horror și romantic, undeva pe acolo, să spun așa ce înseamnă gotic. Și îmi place foarte, foarte mult. A fost scrisă în 1911, a fost publicată, din câte am citit eu, și este o operă literară clasică, cred, destul de cunoscută deja, dar eu nu am citit-o până acum și e bine că n-am citit-o, pentru că nu cred că aș fi înțeles-o dacă aș fi citit-o când eram mai tânără, mai copil. Așa că da, recuperăm acum ce n-am citit în tinereții, când aveam 16 ani, 17, și acum citesc Fantoma de la operă. Luna asta a mers destul de bine cu cititul, am avut și mai mult timp la dispoziție, de luna viitoare nu o să mai am atât de mult timp, o să muncim mai mult și nu o să mai avem concedii, dar asta e, când mai reușim, mai citim și mai povestim. Deci da, Fantoma de la operă, citesc acum. Și cam asta, am terminat de văzut serialul. Hai că vorbim și despre lucrul ăsta. Asta, să-mi iau cafeaua. Shadow and Bone. Sezonul 2. Știți că mi-a plăcut foarte mult și sezonul 1 și asta e a doua cafea. Nu-i bine deloc, dar am nevoie, nu știu, așa de cafea. În fine. Sezonul 2. Ce ziceam? Da. Mi-a plăcut, nu mi-a plăcut? E bine, nu prea mi-a plăcut sezonul 2. Și o să vă spun de ce. Adică mi-a plăcut. Dar este foarte diferit de cărți. Foarte puține elemente se găsesc din volumul 2 și 3 din seria Grișa. Și asta un pic m-a dezamăgit, pentru că vroiam să văd anumite pasaje din cărți puse în scenă, să spun așa. Acum, ei au făcut puțin diferit sezonul 2 de cărți, puțin mai mult diferit, și chiar și sfârșitul l-au făcut diferit față de sfârșitul din cărți. Mă gândesc că o să urmeze sezonul 3, poate și 4, am eu așa, cred eu așa că lucrurile astea se vor întâmpla, pentru că a fost un serial destul de urmărit. Știu că am pus la un moment dat pe Instagram că mă uit la el și foarte multă lume mi-a zis că au citit cărțile, că le-a plăcut, că au văzut seria și așa mai departe. Deci foarte multă lume este interesată de această serie. Și hai că mi-am uitat ideea.
Și da, s-a terminat într-un alt mod, pentru că cred că vor continua într-un fel și cred că în sezonul 3 va apărea întunecatul doar în visurile Alinei. Și acolo, mă rog, vom vedea anumite pasaje din carte pe care nu le-am văzut în sezonul 2. Pasaje din carte în sezonul 3. Înțelegeți, cred, ce vreau să zic? Mă rog, în carte apar niște discuții între ei, între Alina și Întunecatul, ca, mă rog, ei aveau o legătură și prin legătura aceea apar niște discuții. Nu vreau să vă dau mai multe detalii, pentru că dacă n-ați citit cărțile sau nu ați văzut filmele, seria ar fi cam un spoiler și poate sunteți interesați de serie sau de cărți, mă rog. Și cred că acele discuții, dialoguri vor fi, dar vor fi în sezonul 3 al filmului, dar vor fi sub formă de amintire, de visuri, vise, de sub forma unui vis, unei trăiri, o chestie de genul, mă gândesc, mă rog. Și va continua, cred, sezonul 3 și 4 cu regele Nicolae, pentru că există două volume și despre acest rege, regele cicatricilor, se numește primul volum și al doilea nu mai mi-aduc aminte, dar vreau să vă spun că mi le-am și comandat pentru că vreau să le citesc și seria regele, cu regele Nicolae. Am citit deci Grișa toate cele trei volume și mai am de citit Banda celor șase ciori. Am primul volum, n-am apucat să-l citesc, mi-am comandat și al doilea volum ca să fiu sigur. Ră că mă voi apuca de el, pentru că dacă eu n-am toate volumele, nu mă apuc de o carte, nu știu de ce. Eu vreau să am toate volumele, să citesc unul după altul, să îmi pot face o părere per total. Și atunci, da. Deci foarte diferit a fost acest sezon Shadow and Bone față de cărți. Mă așteptam la altceva, cum am spus, a terminat într-un mod diferit, au schimbat foarte mult și moartea Bahrei, de exemplu, este schimbată și până și oarecum moartea Întunecatului, dialogul este schimbat dintre Alina și Întunecat. Dacă ați citit cărțile, deja cred că ați văzut aceste diferențe. Și da, o să vă mai vorbesc un pic, poate când o să vă vorbesc, o să vă povestesc despre cărți, pentru că o să fac un clip separat în care o să vă vorbesc despre cărțile pe care am reușit să le citesc în luna martie și acolo o să vă arăt și cărțile Shadow and Bone, pentru că le-am citit pe toate trei în luna martie și sunt foarte mândră de mine și am mai citit încă câteva cărți pe lângă și sper să termin până la sfârșitul lunii și Fantoma de la Operă. N-ar mai fi mult așa din ea și chiar mă ține să știți cu sufletul așa la gură, vreau să vă spun că este o carte pe care nu o lași din mână, mă rog, eu o mai las că mai am și alte treburi, dar vreau să vă spun că în momentul în care mă întorc acasă de unde vin sau n-am un pic de timp, primul lucru la care mă gândesc este să mai citesc câteva pagini în această carte, pentru că sunt foarte curioasă ce se va întâmpla și care va fi desnodământul. Cu toate că v-am spus, am văzut film, așa, nu o să vă mint și știu așa cam ce se întâmplă, dar întotdeauna cărțile pot fi diferite și ne pot surprinde, plus că sunt mai complexe, după părerea mea, decât un film. Așa că, da, Fantoma de la Operă. Și hai să ne continuăm activitățile zilnice și apoi mai vorbim, vedem noi despre ce. Spuneți-mi dacă vă plac stilul acesta de vloguri în care vă vorbesc despre de toate și din toate din viața mea, că nu știu dacă aveți un interes neapărat legat de acest lucru, dar dacă aveți, spuneți-mi și da, hai că mai vorbim. Mă apuc puțin să editez un clip care vreau să apară duminică. Va fi cu, cum îi spune, cu cafelistice, cu ce făceam eu, stați așa. Cu palavre cafelistice și eu editez, să știți, în DaVinci, pentru cele care, mă rog, sunteți interesate, un program cu, mă rog, cu licență este al meu, pentru care trebuie să plătiți. Chestia e că este un program destul de avansat și destul de bun. Eu am editat și cu Premiere Pro și Premiere Pro este la fel de bun, dar acesta este ceva mai nou apărut și, mă rog, am încercat eu să, da, și o să auziți încă, știi, melodia, am încercat eu să fac
astfel să încep să învăț și Da Vinci și de vreun an cred că folosesc doar Da Vinci. Și am cam uitat cum să editam Premiere Pro, că așa se întâmplă, dacă nu lucrez cu ele, uiți. Și da, o să edităm la acest clip și ne vedem după ce îl terminăm de editat, poate și de postat, nu știu dacă o să-l postez azi, dacă o să-l încarc azi, cel puțin de încărcat o să-l încarc azi sau în zilele următoare. Și hai că ne pregătim să decolăm. Deci da, haide că m-ați văzut și când editez, cam așa se întâmplă editarea unui clip într-un program, bineînțeles, special și acesta este un clip de tip șezătoare, să-i spunem așa, astfel că nu necesită foarte multă editare, doar, mă rog, trebuie ascultat cap-coadă dacă sunt, nu știu, bâlbâieli sau ceva ce aș vrea să scot, să scot. Dacă nu merge destul de repede, cele clipurile care se editează cel mai greu sunt în general cele de tip travel, pentru că sau daily vloguri. Daily vloguri așa și așa nu se editează nici acelea foarte greu, dar clipurile de tip travel vloguri se editează ceva mai greu pentru că sunt foarte multe clipuri, nu ai un singur clip cap-coadă, nu știu, mergi aici-colo și vezi diferite lucruri și faci 200 de clipuri pe care apoi trebuie să le pui într-o anumită ordine, să te uiți, să fie cât de cât bine așezate, mai spui ceva, mai pui imagine peste ce spui și mai pui o melodie și mai pui o dronă și mai pui o chestie și o trestie și atunci acelea se editează cel mai greu. Mai ales dacă ai și imagini în dronă care trebuie să editate separat, durează 5-6 ore un astfel de clip. Acum depinde cât de avansat și de multe efecte îi adăugați și așa mai departe. Sunt YouTuber mari care fac la un nivel foarte înalt și mai ales cei din afară fac nivelul acela înalt de travel. Mai sunt și la noi, Haihuin 2 editează foarte bine și mai sunt câțiva care au această tehnică de editare. Așa că da, acelea durează foarte mult. Mă bucur pentru că le vom putea aborda și dezvolta și noi în această seară și astfel, indiferent de care parte vă situați, că sunteți creatorul, viitor creator de conținuturi, sunteți în zona profesională, apropo de mediul online, cu siguranță ne vom extrage informații. Hai să ne mulțumim și partenerilor noștri. Avem o serie de activări, sper că le-ați descoperit afară și este foarte important de fiecare dată să... Hei, bună! Haideți că am fost puțin pe afară și vreau să vă arăt ce am cumpărat de la Lidl. Am fost prin par la Pelaiore, ieri am fost la Grădina Botanică, v-am filmat puțin de acolo. O să văd cum o să fac acest vlog, pentru că întotdeauna la mine vlogurile sunt împrăștiate în toate direcțiile. Dar hai să nu mai pierdem timpul, pentru că, ce să vezi, nici baterie multă la microfon nu mai am și să nu rămânem fără. Deci, am luat aceste alune de pădure, sunt foarte bune, erau la ofertă 9,99 lei. Am luat două smoothie-uri din acestea, știți că mie îmi plac foarte mult, vi le-am tot arătat. Le-am tot arătat, acesta este cu rodie și acesta este cu ananas, că nu mai mi-aminteam. Așa, am cumpărat un pateu din ăsta cu piper, care îmi place foarte, foarte mult. Și acum să ridic un pic punga totuși, să nu mai mă plec. Am luat 4 airan, haideți că le scot, 2, 3, 4,
Era ceva, ediție limitată. Cam așa arată. Sper să fie bun. Mie îmi place aeranul în general, așa că am luat 4. Așa. Apoi am cumpărat niște humus din ăsta clasic, tot de la această ediție limitată. Zici că vorbesc despre cine știe ce, vorbesc despre un humus, dar hei. Așa, o să vă afișez prețurile, că știu că am păstrat bonul. Și apoi ne-am cumpărat 2 salate din astea de ton cu orez, mai cu punem și la pachet, astfel de salate, e foarte ușor de transportat și de mâncat când îți este foame. Așa, și mi-am cumpărat 2 deodorante. Stai, mă iubi. Păi ce am avut și eu? Nu te, da, te vezi. Am cumpărat și 2 deodorante din acestea de la Sien și îmi plac foarte mult. Știți că deja le-ați mai văzut la mine, vi le-am mai arătat. Sunt preferatele mele, nu conțin aluminiu. Soțul meu e aici lângă mine, nu o să-l vedeți. Dar este, ca să știți, și râde de mine. Așa, este fără aluminiu și ce îmi place mie foarte mult la el, că nu mă irită, nu mi irită pielea, are un parfum plăcut de lime, foarte răcoritor, așa, îmi plac. Știți că le-am mai avut și îmi plac, dar mare atenție, sunt ediție limitată, le găsiți din când în când, eu acum le-am găsit. Așa, și aici am mai luat câteva chestiuțe, vi le arăt repede și am încheiat. Hârtie igienică umedă, aceasta de la Lidl, raport calitate-preț foarte bun. Apoi am luat un lapte din acesta de cocos cu cocos și orez, așa că nu venea denumirea. Deci da, am asistent aici și orez să punem un cafea. Eu îl iau pe cel de la Alpro, tot cu cocos, dar este cel barista și este cam scump, l-am găsit la ofertă acum cu 16 lei, dar așa este vreo 19, iar acesta este 6 sau 7 lei, vă las prețul oricum afișat. Mi s-a părut mult, mult mai ieftin, normal, este mult mai ieftin și da, să vedem dacă e la fel de bun. Vă spun, vă povestesc. Am luat paste din acestea colorate, mereu le cumpăr. Facem salate cu paste. Am luat niște macaroane să facem macaroane cu brânză, cu telemea sărată. Soțul meu și-a luat aici un salam de Sibiu. Chiar sunt curios și dacă este bun. Nu știu dacă am mai luat de la Lidl. Am mai luat vreodată de la Lidl? Salam de Sibiu? Na, nu mai știm. Vedem. Și aici, ultimul lucru, avem un ananas de la Dole. De mult, mă rog, de o săptămână cam tot vroiam eu ananas și ieri când am fost la Auchan, pentru că am fost și la Auchan, dar am uitat să vă arăt cumpărăturile de la Auchan, m-am uitat pe acolo și n-aveau ananas. Și azi când am fost la Lidl, mi-am amintit și mi-am luat și un ananas. Sper să fie bun. Nu știu, nu prea, nu miroase, dar sperăm să fie bun. Da, și cam astea sunt cumpărăturile, cam 150 de lei au venit toate pe acolo. Vă las oricum prețurile afișate ca să faceți și voi o comparație între Lidl și alte magazine. Una peste alta, Lidl-ul mi se pare cel mai ieftin magazin la ora actuală. Bun, haideți că vedem ce mai filmăm în acest vlog. Pupici! Hei, dragilor, sper că mă vedeți cât de cât. O să închid astăzi vlogul pentru că deja îl filmez de câteva zile și tot vreau să-l închid și nu reușesc. Am foarte mult de lucru și nici nu știu cât timp o să mai am să filmez pentru YouTube, dar mă rog, asta este. În ultimul timp, ce să vă mai spun, am fost la un eveniment la World of Digital și m-am întâlnit cu Sabina Rusescu și cu Adina Adam și cu Eva, fiica Adinei, și cu Georgiana, prietena mea, Georgiana Medeleanu. A fost drăguț, mă rog, ne-am simțit noi bine că ne-am văzut, am stat de vorbă, am povestit și am plecat de la eveniment. O să aveți câteva imagini și ca să știți exact de unde sunt. Și acum, cum spuneam, lucrez. Lucrez și am foarte mult și da, nu știu când voi mai avea timp de altceva. Bun.
Cam atât, dragilor. Până data viitoare vă las cu bine. Dați un like dacă v-a plăcut acest clip. Sugestii de clipuri, dacă aveți, vă rog să mi le lăsați. Și, nu știu, să-mi povestiți despre voi orice doriți. Citesc cu drag comentariile, răspund la ele și întotdeauna sunt acolo activă în comentarii. Vă pup, dragilor. Sper că v-a plăcut clipul. Pa, pa!